Salutare, prieteni! După multe teste și încercări, în primul rând este vorba de un Renault Megane 2 cu motor 1.9 DCI, care într-o zi s-a oprit din mers și nu a mai pornit. Pe laptop cu o interfață de diagnoză mi-arăta presiunea din rampa comună de injecție, mi-arăta între 2 și 4 bari, mai degrabă 2. Am presupus că a sărit de la puncă, că e regulatorul. Nu, n-a fost nimic din toate acestea. După cum vedeți, am desfăcut o grămadă pe aici, inclusiv toată distribuția. Și până la urmă este vorba despre pompa de înaltă, căreia i s-a șficuit axul. Nu știu dacă o să prind eu să puteți vedea. Se vede? Da, se vede. Cam așa arată. Acesta este codul pompei. Ok. Acum că am stabilit defectul, voi continua cu scoaterea curelei de distribuție și demontarea pompei de înaltă. Am reușit să dau distribuția jos. Am demontat și pompa de motorină. Acum se poate vedea mai bine cum s-a rupt din ax. Ok. Pompa va trebui înlocuită. Voi comanda o pompă second hand și revin ulterior cu detalii despre cum decurge lucrarea. Ok, prieteni, astăzi am primit pompa de motorină de la Renault. Să vedem ce mi-a fost trimis. Văd că este ambalată foarte bine. Ok, aceasta este. Are același cod cu ce am eu pe mașină. Este și însemnată pentru
garanție. Am să cumpăr și distribuția, după care voi monta totul pe mașină. Acum voi începe montarea tuturor pieselor înapoi, începând cu întinzătorul de la cureaua de distribuție, care, după cum îl puteți auzi, face ceva zgomot. Am cumpărat unul nou de la Gates. Acesta este. Am reușit să montez și pompa de injecție. Acum a venit rândul la cureaua de distribuție. Am optat pentru curea de la Daico. Cureaua a fost montată. Voi învârti motorul câteva ture să văd că totul este în regulă. Ok, prieteni, am reușit să-i dau și prima cheie cu noua pompă de injecție. Am amorsat-o, a pornit. Acum voi monta tot ce a mai rămas de montat pe mașină. Ok, prieteni, toate componentele au fost montate pe mașină. Acum voi merge într-o mică probă să vedem că totul este în regulă.
În sfârșit am finalizat toată lucrarea. Acestea sunt toate piesele pe care le-am schimbat, respectiv curea de distribuție, întinzător, pompa de motorină, pompa de înaltă, care, după cum puteți vedea, are axul rupt. Și am schimbat și plăcuțele de frână de pe spate. Mașina merge ok, motorul nu scoate fum. Pornește ușor. Cam asta a fost tot.